Toată noaptea înferită de țânțari. Ce zici, Bri? Cum ești? Rău? Doamne, ferește! Scă-te aici. Copilul meu. Merge la spital să-ți fac o injecție, să te desfătui mai repede. Mergem la spital? Fără spital? Cum e Briuca? Voi vă mai aduceți aminte de ceea ce am filmat noi aici? Scrieți-ne în comentarii câteva titluri. Salut! Salut! Salutare! Și bine ați venit la un nou vlog de călătorie! Rămâneți până la final să vedeți unde ajungem noi și cu ce scop. Ajungem acasă în puțin timp, facem bagajele în jumătate de oră și plecăm cu mami la control. Mergem la endocrinolog cu mami pentru că are probleme cu tiroida. I-au ieșit analizele pe care le-am făcut ieri și nu sunt deloc bune. Așa că sperăm să o facem bine pe mami, să fie sănătoasă. Acum să vedem ce spune și doamna aia, doctor endocrinolog, și după ce o să-i facă un ecograf. Poftă bună, fetelor! Mulțumim! Fămiță, așa-i? Da! Am zis să le iau fetelor să mâncăm pe drum, pentru că acasă nu mai avem timp. La drum! Poftim biberonul, marase pe niște apă. Hai la control, mami, la control. Da, la control. Doi. Stai cu apă. Te mai primește oare? Stai să văd telefonul, m-a funcționat. Am ajuns în fața clinicii să văd acum dacă știu ce cod să formez ca să pot intra. Am găsit. Aici trebuie să caut. Tic, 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 tic. Sunt în lift, dar reușesc să intru. Și aștept, se pare că nu am întârziat. Să vedem acum dacă tati găsește parcare și vine după mine. E acolo jos undeva. Mergem după mami. Hai, hai. Tate a venit cu toate fetele. De aici te vezi bine, atât de aproape. Cum e, fetelor? E bine. Bri, vino acum, nu nevoie, trebuie să stați cu minți. Fetele vor să-i dea jos bandajele și tate i-a dat unul. Și tate al doilea. Plasturii de la vaccin. Mi-l pun eu acolo. Dar nu se mai lipește. Gata, am fost, merg să fac și analize. Acum? Acum. Păi, tocmai ai făcut. Și nu e de bine. Nu e de bine. De mor aici. Și am ieșit. Trebuie să merg să iau și tratament. Oare unde găsesc o farmacie. Gata, am fost și la farmacie. Am luat medicamentele de pe rețetă. Am tratament pentru inimă și tratament pentru tiroidă. După cum ați văzut, am fost la analize, am fost la farmacie. Acum să iau din tratamente. E foarte cald. Teo, ce fac pe acolo? Înghețată cu biluțe. Da. Și Briana vrea aici. Și mami vrea un pahar mare. E bun, Teo? Bun. Da, tati și înghețata noastră cu biluțe. Nu prea mai aveau, au zis că săptămâna viitoare aduc marfă și o să aibă toate aromele. Stăm într-o coloană de tiruri la Ajut de foarte mult timp. Iată că ne apropiem de Focșani. Unde credeți că mergem? Mergem la bunica să lăsăm toate vasele de la apartament. Noi la Mărginești trebuie să ajungem, în județul Vrancea. Acolo este casa bunicii. Am mai fost și știți. Scrieți-ne voi în comentarii titlurile vlogurilor în care noi am fost la casa bunicii. Am ajuns la Mărtinești. Gașcă jos. Doar că Ariana încă doarme. Și Briana dormea. Ariuca, hai că te luăm. Am ajuns la căsuță. Ia uite pe unde. O, Ariuca. Așa ceva n-am văzut niciodată. Pe unde crește via și crește pe un rând drept așa. Oare a fost plantată? Nu știu. Dar pare. Și noi avem vie acasă. Eliberăm să putem pune bagajele. Aici trebuie să intrăm. Wow. Wow. Cum intrăm aici? Au făcut un sistem. Asta e sistemul. Opa! Sistem inteligent. Se sau Alexa, deschide-te. Hai Google, open. Imediat vine Google să vă deschidă poarta. De câți ani n-am mai intrat aici? Nu știu. Vă spun eu. 18 ani, cam așa. Wow. De când am mai intrat aici. Dar asta e cheia? Aia e singura. Singura? Da. Oh my god. Trebuie să treacă până partea cealaltă. Dar nu e bună cheia.
Nu, asta e cheia și nu se intră pe aici, se intră pe partea cealaltă și pe urmă se deschide. Wow! Cine e prima? Vreodată aici? Noi am mutat-o pe bunica de aici înainte să vă nașteți voi. Așa că nu știu dacă ați fost vreodată în lăuntru. Nu am fost niciodată. Nu cred. Hai cu Ari! Aici e un hol. În față e cămara. Tam, tam, tam. Unde e acolo pozele alea? Sunt postere, mamă. Postere. De păianjeni. Eu când am intrat prima dată aici în hol, așa am dat cu fața în păianjeni. Fai. Aici e mirosul copilăriei mele. De la mobilierul bunicii. Uite. Oglinda asta. Wow. Și la voi atât de cald că noi nu mai putem. Sunt 38 de grade. Hai să le scoatem și să le ducem în casă. Hai cu brăduțul. Iar greul latat. Asta e grea. A doua cutie. Hai, tati, asta este cea mai grea și următoarea e la fel de grea. Ce faci, Bri? Hai, dăm un joc. Am finalizat. Ușor, ușor, ne pregătim. O să punem bagajul în spate și mergem către Brăila. Acum v-am spus unde ajungem, la bunica. Cu Ariuca! Am terminat aici. Mara e încă în casă, se uită la manualele mele vechi. Ar vrea să ia ceva dintre ele și i-am zis nu. Avem țânțari. Eu am pățit o nefăcută. Tricoul lui tati e rupt. Tan, tan, tan. L-am agățat într-un cui în timp ce puneam din bagaj. Da, nu-i nimic. Asta e. Se mai întâmplă. Acum s-au copt. Wow, dar chiar sunt câteva prune. Nu. Foarte bune. Foarte bune. E plin. Răzvan, pentru tine-s bune. La țuică, la pălincă. Ne luăm apă rece, multe chipsuri. Ia să vedem. Astea sunt cornurile copilăriei noastre. Da, mai sunt și cornurile copilăriei lor, că eu unul de la aș vrea. Pe aici, pe jos. Astea sunt, astea-mi plac mie, cu șampanie. Așa curg apele pe fete. Hai, tati, să mergem. Am ajuns? Suntem. Ariuca e și ea transpirată. Și unde ne duci, tati, că la Brăila e tot la fel. Mergem într-un centru comercial, acolo e răcoare. Până nu se răcorește afară, nu ieșim. Se închide centru comercial până se răcorește afară, tati. Hai, măruța. Nu ai pus. Da, să ud acolo la gât. Așa, pe Ariuca. Bună, nenea Gică. Să se vadă nenea Gică pe YouTube. Salut, nenea Gică. Salută nepoții. Salut, mă. Hai să mergem. La revedere, sănătate. La Brăila. Mulțumim pentru ouăle de casă. Hai, fetele, hai. Acesta este drumul copilăriei noastre. Pe aici veneam mereu la bunici și ne întorceam acasă. E drumul copilăriei tale, mami, și pe aici te duceai tu la bunici, nu eu. La mine și la frații mei m-am referit, tati. Pepen? Pepen, hai să luăm Pepen. Gata, pepenașul. De fapt, doi am luat. Pepenaș! Pepenaș de la Fania, priviți cei acolo de copii care au venit să facă poză cu fetele. Au asfaltat! Au asfaltat peste tot! Și copaci căzuți de la furtună. Ia, priviți cei acolo. Și am ajuns acasă la mama. Bună, mama! Salut! Bine ați venit! Bine te-am găsit, bine v-am găsit pe toți. Și ca de obicei, mama ne-a pregătit ardei în plus. Știe cât de mult ne plac și că noi nu prea facem. Filinca, ne cântăm piesa! Cine poate așa ceva? Să scrie în comentarii! Wow. Una, două, și asta acum am învățat-o nouă. Lenta, însă învățat-o așa bine. Wow! Super! Gimnastă! Bravo, Teo! Vezi că mănâncă hătiarii. Mănâncă hătiarii. Da. Aici are. Nu mai are febre. Dar nu prea vrea să mănânce. Fix 3 zile a ținut-o. Mă ajută la doctor, așa s-a întâmplat. Pepenaș! Foarte bun! Noi aici am ajuns la Bogdan. De Bogdan l-ați mai văzut în vlogurile noastre. Este fratele lui mami. Iar fetele se răcoresc. Nu e să arătăm. Nu e. V-a pus gheață.
Să se facă mai rece. Eu nu am. E bun pepenele? Da. Poftă bună! Mm. Ariuca încă nu a adormit. Cu atâta animație în jur, nu poate adormi. Bună dimineața! Toată noaptea am ferit-o de țânțari, dar cu toate astea de dimineață, Briana arată așa. S-a descat de 3 ore aici. E toată uflată. Am fost cu ea la toaletă și nu era. Am tratament, am antialergic aici, antihistaminic, și un gel de dat pentru pișcături. Ia să vedem mânuța. Era și mânuța? Mânuța era foarte umflată și încă e umflată. A, aici, da. Da. Și toată mâna pe aici, cred, acolo. Ce zici, Bri? Cum ești? Rău? Bine, că pot să văd. Adică de mai de mult nu puteam să văd. Avem ochiul ăsta. Da, mama, se poate umfla, doar ce te-a pișcat. Mamă, hai sus aici. Sau dacă nu, mergem la spital să-ți fac o injecție, să te desfătui mai repede. Mergem la spital? Fără spital? Bine, hai să-ți dau picăturele. Câte picături? 6. Doamne, ferește! Lăsă-te aici. Hai. Copilul meu. Bravo! Te ridică, ai mai multe, nu-i mai aici, stai. Eu ți-am zis că are 4-5. Și pe aici. Stai, cred că-i. Te durea acolo? Stai să dau un pic și deasupra, foarte puțin. Ia-o tu pe Ari, ia tu pe Turica, pentru că noi mergem în Delta. Am fost și alaltăieri în Delta și acum mergem iar. Dar în altă parte. Mergem la Miurghiol, la Cuflene Resort. Tată Gașca! Bancă? Oamenii buni în cap! Da, dar noi suntem și mulți! 6! Mariuca! Mama, mă strimesc! O, scuze! Da, m-am pebri! Uf, ochișorul ei! Dar după tratament sperăm să... să-și revină, să-și se retragă. I-a dat și antihistaminic. Cum arată! E mai bine! Ia! Ia! Să mergem la drum, îmi pun centura și să trecem din nou podul. Yay! Către Tulcea. De asta am venit noi la Brăila și am avut parte de pod la... în fiecare zi, la maximum. Pe pod! Oh, prima oprire la benzinărie. Alimentăm cu motorile. Gata, o oră și jumătate până în Delta. Stăm în trafic, se lucrează și e blocat sensul nostru de mers de niște utilaje. Ce sunt acelea tale? Se toarnă asfalt, deci mai durează. O plăcere să stai să aștepți. Zilele trecute n-am avut problema aceasta, deoarece a fost weekend și sâmbătă, am trecut și duminică și tot a fost ok pentru că nu se lucra. Dar acum oamenii sunt la lucru. Noaptea oare de ce nu se fac lucrurile astea? Pentru că noaptea nu se vede bine, mami. Ziua, pe lumină, e treaba mai bună. Mi-a dat verde! Și aici? Se toarnă. Se toarnă. Mai e un pic. Pentru o bucățică de 20 de metri de asfalt neturnat, se lucrează acum. Și am ajuns! Gășcuța mi-i dedică. Cum e Briuca? Bine. Un pic am rău, dar na. Că o să-l deschizi? E bine. Am ajuns la Cuflene. Am ajuns la Cuflene Resort. Prima dată cu Ariana. Ce da? Zice Ari? Da! Da. Ari, n-a da. Mai fost aici. N-avea când. Mare în burtică. Așa că mergem la recepție. Hai să-i facem cunoștință cu recepția. Și cu prietenii noștri dragi de aici, din resort. Voi vă mai aduceți aminte de ceea ce am filmat noi aici? Scrieți-ne în comentarii câteva titluri. Am fost în mai mulți ani aici. Cei drept n-am mai fost de 3 ani aici. Am așa? 2 sau 3. Scrieți-ne în comentarii de cât timp n-am mai fost noi pe aici. Dar am revenit, în forță.
Așteptă pe Cristiana, ne vom întâlni cu ea astăzi. Brățelele. Și briuța. Și brii. Îmbrățărele roșii anul ăsta. Vrei și tu? Vreau și are timp de mână. Eu să-i fac una mai frumoasă. Ție ți-am pus? Nu. Și măruța. Mulțumim. În curând, tati. Și tati. Am ajutor pentru bagaje, Teodora. Iar mami s-a dus deja în cameră. Avem bagajul. Să vedem camera. Super. Te-ai descurcat, Teo. Am luat și cheia dintre camere. Să vedem unde sunt camerele noastre. Sunt aici la parter. E bine să nu ne chinuim cu căruțul. Mara, hai, Bri. Intră. Super. Wow. Camerele le știți. Iar aici avem a doua cameră, dotată cu aer condiționat, o terasă, cu o plasă de țânțari, iar în fața terasei zici că ești deja în delta. Și Briana vrea la traseu, traseul pe care l-au făcut fetele cu mulți ani în urmă. Hai să vedem. Te ții? Da. Să nu cazi. Ține-te cu amândouă mâinile de apă. Hai. Te ții, da? Da. Și tot așa. Acum trebuie să mă ajut. Da. Și pentru că nu ajunge să pună picioarele pe lemnele acelea, Briana a găsit o altă metodă. Bravo, Bri! Briana merge pe sârmă. Bravo, Bri! Ține-te bine! Foarte frumos! Imediat vă arăt și baia. Mini frigider. Tot ce trebuie. Și veniți să vedeți că față de cealaltă cameră pe care eu v-am prezentat-o, aceasta este mai mare, are fotoliu care se extinde și o baie mai mică cu duș. Acesta este secretul de a încăput fotoliul ăla acolo. Chiar mă gândeam, zic, unde a încăput fotoliul, că nici nu e loc. Și am venit din coace și am văzut. O îmbrăcăm pe Ari și mergem la masă. Mie mi-e foame și abia aștept să mănânc niște icre de aici. Ariana, este singurica în fânduleț. Super. Hai, bate pălmuța, bate. Hai, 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 hai. Așa, așa, așa. Noi vă spunem la revedere și vă pupați, pa, pa. Aventurile noastre de aici, de la Puflene, în această perioadă le veți vedea în vlogurile următoare. Până data viitoare vă spunem la revedere. Vă pupați, pa, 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 și aveți peste tot pe ecran schedule, challenge-uri, playlist-uri, vloguri pe care le puteți vedea în continuare.